Ia să încercăm. Dată. Dată. Hai. Facem așa. Facem așa. Scoatem doar asta. Da? Dăm aici. Dăm aici. Asta e cercul de la fund. Așa? Așa. Așa, uite, ăsta. Asta dau coleacă de că e lemnul uscat, e tare. Dau coleacă, o moie aici. Cuș. Facem așa. Custui dogărie, asta e custurii. Asta dregi pe aici ca să pot îngărdini. Ia toate dâmburile, tot. Facem două ca aceeași grosime. Da, niște chestii de astea. Gărdinim. Facem loc de unu, 2, 3, 4, 5, 6. Bold în bold aici.
Asta e fund. Asta e. Acolo și băgăm fund. De aici. Asta. Ia bă, hai să te văd. Hai să te văd așa.
14, 7, 7, 14, aici o leacă. Asta e gata. Asta e și ștar de mulți vacă. Mulgea lumea vaca înainte aici, mulgea în el, punea lapte la prins. Făcea laptele bun în el.